S-a deschis șantierul pentru construirea cimitirului municipal din zona șoselei Nordului, în vecinătatea cartierului Micro 14. Lucrările au demarat la finalul anului trecut, imediat după validarea licitațiilor organizate de primărie. La început sunt lucrări de amenajare a terenului, de copertarea stratului de sol și lucrările adiacente. Așa cum am mai spus, lucrarea a fost câștigată de o firmă râmniceană. Deocamdată au venit cu primele situații de lucrări. Am avut o primă discuție cu reprezentantul societății după predarea acestor situații de lucrări, astfel încât încercăm să rezolvăm și o problemă adiacentă acestui cimitir municipal, în sensul în care vom amenaja și acea parcare, de pământ din imediata vecinătate a accesului. Parcarea va fi construită în apropierea capătului de linie al autobuzului numărul 7 din Micro 14. Detaliile legate de amenajarea parcării vor fi stabilite în perioada următoare, astfel încât să fie gata în acest an. De asemenea, până la sfârșitul anului va fi făcută și o recepție parțială a lucrării. Primele locuri de veci probabil vor fi disponibile în noul cimitir municipal până la final de an. Pot să vă arăt și un mic plan al acestui viitor cimitir municipal. Așa cum spuneam, vorbim de această parcare din zona de acces din cartierul Micro 14, iar primele locuri de veci ce vor fi disponibile pentru rezolvarea acestei situații problematice, a spune eu, a municipiului, vor fi disponibile în această zonă până la finalul acestui an. Lucrările vor continua și în celelalte sectoare. Vor fi construite capela și casa mortuară, dar și un spațiu verde generos în zona gardului cu cartierul Micro 14, pentru a se crea o zonă tampon între cimitir și blocurile de locuințe. Avem niște restricții impuse de lege privind distanțele minime obligatorii între locurile de veci și locuințele individuale, pentru că aici vorbim de aliniamentul de blocuri din cartierul Micro 14, vom avea peste 100 de metri de parc pentru a respecta distanțele minime obligatorii. Cel mai probabil până la sfârșitul acestui an, în cimitirul construit parțial la acea dată, vor putea fi oficiate primele slujbe.